Am găsit la un nou episod de FTS 2022. Astăzi vom juca meci în campionat contra celor de la Academica Clinceni. Venim după o înfrângere rușinoasă cu 4-1 contra celor de la Bayern München. Meciul a fost unul foarte greu. Am reușit și noi să punctăm un punct prin Darius Solaru, dar acel punct nu ne avantaja prea mult pentru că de la 2-1 s-a făcut 3-1, apoi 4-1 și meciul ăsta s-a terminat. Vom încerca și noi pe celelalte meci, vedem ce vom face. Jucăm din nou, urmează meci cu Benfica. Mai sunt încă 9 puncte, deci trebuie să câștigăm 2 meciuri neapărat, chiar dacă pe cei de la Bayern ne-am putut înfrânge. Asta este, mergem înainte, capul sus, nicio problemă. Jucăm contra celor de la Academica Clinceni să înceapă meciul. Academica Clinceni nu ar trebui să prezinte un pericol de fapt pentru noi. Vedem aici această minge pentru Perianu. Perianu la minge. Perianu bate Perianu. Perianu trage la poartă și apără portarul celor de la Academica Clinceni. Cristian. Pentru Florinel Coman. Depozează Florinel Coman. Florinel Coman în fața porții și deschide scorul 1-0. Florinel Coman deschide scorul. Foarte frumoasă intervenție aici. Vedem șut pasa lui Cristea. Florinel Coman depozează din nou și înscriem 1-0. În momentul 7. Acum adică Clinceni nici nu mai știu pe ce loc este în campionat, dar chiar și așa pentru noi ne interesează chestia asta, pentru că noi trebuie să ne distanțăm din foarte, foarte mult de restul echipelor din campionat, adică de cei de la Faro Constanța care sunt pe 2. Acum vom vedea și cât vor sta și cei de la Faro Constanța pe 2, pentru că am văzut că Universitatea Craiova urcă foarte, foarte bine și chiar am văzut că au niște rezultate foarte bune. Vedem aici Vanzo, Olaru, minge servește de arbitru. Florinel Coman pentru Darius Olaru pentru Florinel Coman. Florinel Coman deposedat. Octavian Popescu deposedat și el aici și obține cornerul. Perianu pentru Octavian Popescu și este 2-0. Deci, cum am spus, Academica Clinceni nu prezintă un pericol pentru noi. Este o echipă pe care o poți înfrânge ușor, părerea mea. Pentru Florinel Coman și vedem o încheiere aici. Și încheierea nu se termină cu golul, dar asta este Florinel Coman pentru Octavian Popescu. Vedem cei de la Academica Clinceni au început să se apere defensiv, dar totuși au și un contraatac foarte bun și uneori au niște faze chiar bune pe contraatac și uneori chiar este greu să le faci față și vedem aici 3-0 Perianu. Cei de la Academica Clinceni sunt, cred că bulversați de 3-0 deocamdată, plus că mai avem o repriză de jucat cu ei. Toate, băieți, dar eu mă întreb dacă ne vom califica mai departe din grupa Champions League. După acest meci ne vom uita din nou la rezultate și am văzut că stăm ok, adică suntem cu 6 puncte, Bayern are 9 puncte. Dar Chelsea și cu Benfica au doar un punct, dar totuși asta nu putem să spunem acum, ocazie mare aici, că ne vom califica pentru că poate Bayern nu va pierde și Chelsea cine știe ce va face. Da, băieți, pauză publicitară nu mai punem pentru că nu am o stare foarte nasoală după înfrângere cu 4-1 cu cei de la Bayern München. În ultimul meci din grupă cu ei vom juca și în acel meci vreau să dau tot cea mai bun, vreau să joc mai bine decât am jucat meciul anterior cu ei, vreau să îi înfrâng, nu contează, 2-1, 3-2, nu mă interesează chestia asta, dar deci dacă am putut să o bat pe Chelsea cu 3-2, asta înseamnă că și cei de la Bayern München pot fi înfrânți, nu trebuie să stau acum supărat pentru că nu am reușit să îi înfrâng pe cei de la Bayern. Asta este o echipă mai bună decât noi și vedem aici un contraatac și William apără Vlad, Haruț pentru Perianu. Și da, nu trebuie să stau supărat pentru că o voi face tot posibil pentru a-i înfrânge. Și șut de la mare distanță peste poartă. În continuare scorul este de 3-0 pentru noi. Scorul ne avantajează și plus că nici nu prea mai mă deranjează să înscriu cine știe ce goluri pentru că
Academia Clinceni nu este o echipă care să reprezinte vreun pericol pentru mine. Perianu dă calea la casă, Perianu. Îmi face o schimbare, îl vă scoate pe Perianu și îl băgăm pe Burlacu. Îl scot și pe Tănase, îl bag pe Kingsley Coman. Și cam atât. Vedem, bate portarul celor de la Academia Clinceni, Crețu, pentru Florinel Coman, pentru Burlacu, vedem pe Burlacu, prima apariție a lui Burlacu, pentru Crețu, Cristea, Florinel Coman, pentru Crețu, din nou la minge, pentru Crețu și Florinel Coman încearcă să înscrie. Avem corner, putem puncta, vedem capul lui Octavian Popescu și este 4-0. Cei de la Academica Clinceni nu prea mai joacă așa de bine, adică se poate vedea. Bine, Academica Clinceni este echipă bunicică, să zic așa, dar este păcat de ei. Vedem ce va face portarul, degajează mingea, Cristea, nu, prinde Cristea mingea, nu. Vanzo, Popescu, Burlacu, pentru Florinel Coman, vedem dacă va ieși portarul, iese portar și nu ne este schema acolo, Burlacu, pentru Moruțan mai departe, pentru Burlacu, și prinde portarul mingea și nici 1 minut de prelungiri și astfel cred că se va fluiera după această degajare a portarului și final de meci. 4-0, o victorie frumoasă, cu un scor pe măsură. Și hai să vedem și cele de rezultate. Hai să luăm de la început. Deci, Craiova 1942 cu Urziceni, Oțelul pierde cu Rapid 2-1, 4-2 pentru Gaz cu Forestra Suceava, Botoșan Voluntar 3 pentru 3-0 Botoșani, Craiova o bate cu 2-1 pe Chindia, 2-2 Dinamo cu Mioveni, CFR 2-0 cu Argeș, Faro Constanța 2, Faro Constanța e pe 3, că a urcat Craiova pe 2, la 3 puncte distanță de noi. Așa, noi pe Academica Clinceni cu 4-0 și UTA Arad pe Șep și Sfântul Gheorghe cu 3-0. Academica Clinceni este pe ultimul loc cu un singur punct. Da, ce să faci, că n-ai ce faci. Următorul meci îl vom juca contra celor de la FC Argeș și haideți să ne uităm încă o dată la grupă. Deci vedem aici avem 2 victorii și o înfrângere. Bayernul 3-3. Bayernul ne-a bătut pe toți, și pe noi, și pe Chelsea, și pe Benfica. Asta este, mergem înainte. Următorul meci, Chelsea joacă din nou cu Bayern și noi jucăm din nou cu Benfica. Dacă îi vom bate pe cei de la Benfica, avem o șansă de calificare foarte, foarte importantă. Așa că rămâne de văzut. Băieți, hai să încheiem episodul nostru de astăzi, cu a fost Teo și noi ne auzim cu următorul episod în care va trebui să o înfrângem pe FC Argeș. La revedere!